Venezia, here we come. Focusează-te la măta în pizdă. Frâna nu mere cât îi ploaie. Pe mai aici au fost inundațiile în 70 și ceva. Bă, dar eu pot să mă duc să-mi iau țigări, eu am mers. Ia, bă! Ce să fac, pula, nu e așa, bă! Uite-te, frate, ce e aici! Ai, pula mea! E ca să te cumpăr cuța pe drumul. Ia te lăs! Vreți să vă fac o baie? Și acolo e bugă de apă. Cum facem, mamă? Așa, așa vorbește la telefon, de te gheață. Aici trebuie să-mi torc.
Da. Când ești blondă și nu știi regulile de circulație, ioi, ce-ai face? Moații atâtea mașini, nu mă descurc. Ce-a spus că ăsta și-a scos câinii la apă, pula. Unde-i bordura? Pula mea știe, da, unde-i? Opa, opa. Ce făcut, fișor? Hai, calcă. Du-te drept! Nu mă du-te drept! Nu mai plor, trui! Dar eu nu pot parca aici, uite, la mine fața blocului! De aici începe balna! Upsie daisy! Ce-i asta, mă? Cum intră eu în casă aici? Dar nici nu pot intra în casă. Aici e pula mea. Na, mă, cum intru în casă? N-aveți o barcă sau ceva? Adică, dar ce să vină când în 14 mai e apa până la genunchi? Da, se poate afla în beantă. Da, arăcă. Deloc, zero, zero. Hai de mine. Adică plătim canalul, nu contează. Dar, banii să iasă, nu canalul să meargă. Da, vecine, e sinistrat? Mi-a dat și mi-a mudat, mi-a luat șapte. Da, și a mei. Mi-a dat și mi-a spus, au scapte. Aici încă e mică apă, hei, în 14 mai până... Da. Bine, da. Ei. Dar pe ăsta e cel mai mare, pe pasaje, la pasaj acolo e un metru jumate, în soarelui și la dincolo. Și pe botidului. Bine, atunci. Uite cât e apa, e! Uite cât e apa! Aici e piscina, e! Nu e parcare, asta nu e parcare, e piscina! Ce tare, frate, ce vreau să faci așa ceva! Uite cât e apă, încă e apă. Unde e pula mea să vină eu cu motorul aici? Salutare, Team Green. Astăzi vom trăi într-adevăr periculos. Aici a fost o mega extra ieșită din comun furtună. Tot orașul este inundat. Iar eu o să mă duc nu pe ploaie, prin piscină acasă. Hai să scoatem asta aici așa frumos.
Doamne ajută. N-am mai făcut chestia asta niciodată, deci va fi foarte interesant. O să vă arăt și imagine filmate din mașină, undeva imediat după ploaie, în timp ce încă mai ploua. Inundați în toată regulă. Să și vede. Iar eu vreau să-mi duc motorul acasă. La mine în casa scărilor nu se poate intra, pentru că toată parcarea este inundată cu apă până la... până la... bine, până la bine sus. Până sub genunchi. Bun. Să fie o experiență de zile mari. Mi-e mega frică, dar nu puteam să ratez această chestie. Dacă dau cu motorul pe jos, va fi trist. Eu sper să nu dau. Hai să las asta să fie cât mai finuț așa și să ne pornim. Îți learcă la picioare, deci nu mai contează că pun piciorul jos în apă. Nu știu exact ce ar putea să fie sub motor care să... dar vedem, vom vedea. Să mă duc tot în față, deși văd că nu mai este apă. Decât un pic. Ba, este. De acolo vreau să merg eu, Ender. De acolo vreau să merg. Finalizează și tu, bă, pulă. Ți se oprește mașina în mijlocul drumului. Ce ai, bă, mă, tăi. Amu, ce faci? Zi, ce faci? No, asta, da. Așa se face treaba. Așa se face treaba, băieți. Opa! Bravo, bravo, Lex. E bine. Vorbește la telefon, conduce, schimbă viteza. Fii bărbată. Fii bărbată, Lex. Da. Urmează chestia. Nu pot să cred că am venit pe aici. Nu contează, pe aici mă duc. Pe aici mă duc. Pe aici vreau să mă duc prin apă. Au, au. Fuck. Fuck. Ai fute-ai pe măta în pizdă. Puh! Mă las să trec. Yay! Dic să fac pula. Ce m-a stropit ăla. Probabil și camera e toată udă. Nu cred că am cum să o șterg. Facem o depășire? Ne băgăm? Ne băgăm ca la... Clar, după ăsta m-am băgat, nici nu... Ezozember! Eu te puțică! Eu te puțin! Yes!
Urmează partea a doua de la prima parte. Nu te băga, unde te duci în pula calului? Tu nu vezi că semnalizezi ce ai pe măta? S-o put. Da. Urmează. Yeah. Toma. Na bun, și acum ultima parte. Parcarea în piscină. Uite piscina. Yes. N-am mai parcat în piscină niciodată. Deschisă și mi-a plouat până în mijlocul casei. Bă, a trecut unul pe lângă mie cu mașina, tăt. Da, distractiv. Chiar că a fost distractiv. Mi-am spălat și papucii, mai trebuie să-i spăl odată, dar nu-i bai. E fain aici. La piscină. Un pic de nisip și putem sta la soare. Nu e niciun stres, ca la mare aici. Dic, da, să vezi ce-i în oraș. Ioi. N-au cum, n-au.